președinte, stimați guvernanți, gândiți-vă și la noi, nu ne mai ignorați. Cum să trăim într-o țară în care nu poți să-ți câștigi nici banii de mâncare? Cum să trăim într-o țară în care nu poți să-ți câștigi nici banii de mâncare? Domnule prim-ministru, senatori și deputați, gândiți-vă și la noi, nu ne mai ignorați. Cum să trăim într-o țară în care luați bani cu împrumut doar să o faceți datoare? Cum să trăim într-o țară în care luați bani cu împrumut doar să o faceți datoare? Domnilor procurori, judecători și avocați, gândiți-vă și la noi, nu ne mai ignorați. Cum să trăim într-o țară în care ce-i drept și corect n-are nicio valoare? Cum să trăim într-o țară în care ce-i drept și corect n-are nicio valoare? Domnilor doctori și directori de spitale, când vi se mai dă șpagă, nu e problemă mare. Dar cum să trăim într-o țară în care voi cereți bani chiar și la cei ce mor de foame? Cum să trăim într-o țară în care voi cereți bani chiar și la cei ce mor de foame? Domnilor patriarhi, cei prea sfinți și prea înalți, nici măcar voi nu ne mai ajutați. Lăsați-ne să murim în liniște și în păcare, nu ne mai cereți bani și de mormântare. Lăsați-ne să murim în liniște și în păcare, nu ne mai cereți bani și de mormântare.